Bine v-am găsit! Eu sunt Cătălina și astăzi o să facem împreună un desert pentru copii, special pentru Halloween, groaznic de simplu. Vom folosi doar 3 ingrediente. Probabil este cea mai simplă rețetă pe care v-am arătat-o până acum, dar înainte să începem, vă invit să vedeți și alte rețete de pe canalul nostru de YouTube, iar dacă vă plac, nu uitați să vă abonați. Pentru început o să avem nevoie de 1 kg de dovleac. Noi aici avem o bucată un pic mai mare, o să tăiem din ea exact cât ne trebuie. Sper că ați văzut și decorul nostru de Halloween. Sper că vă place. Dar să nu mai pierdem timpul și să începem treaba. Tăiem dovleacul în bucăți pe care le vom curăța și le vom mărunți în aparat. Așa cum vă spuneam despre rețetă, este o rețetă foarte simplă pe care puteți să o faceți împreună cu copiii dumneavoastră. Este o rețetă 100% vegană. Am mărunțit dovleacul și l-am pus la foc. În momentul în care începe să fiarbă, putem adăuga stevia. Noi alegem să punem 4 grame de stevia, adică 4 pliculețe. Fiecare gram de stevia este echivalentul a 10 grame de zahăr. Dacă nu aveți stevia, puteți pune 40 de grame de zahăr. Dovleacul este foarte dulce, din acest motiv am pus doar 4 pliculețe de stevia. Din momentul în care am pus stevia, mai lăsăm pe foc încă 30 de minute. Avem nevoie ca dovleacul să fie foarte fiert. Cele 30 de minute s-au scurs și dovleacul este gata pentru a-l face piure. Al treilea ingredient este agar-agar, dar puteți să folosiți și gelatină dacă nu țineți neapărat ca rețeta să fie vegană. Vom folosi o linguriță de agar-agar. Și 2 lingurițe de apă. Amestecăm bine până se dizolvă. Vom pune agar-agarul dizolvat în apă peste piureul de dovleac și amestecăm. Tăvița pe care o vom folosi are dimensiunile de 21 de cm pe 11 cu o adâncime de 6 cm. Vom pune în interior o hârtie de copt și vom turna compoziția peste ea. Ce culoare frumoasă are! Lăsăm tăvița să se răcească la temperatura camerei, după care o punem la congelator pentru o oră. Desertul nostru s-a răcit, ar trebui să avem o înghețată vegană de dovleac. Hai să o răsturnăm să vedem cum este. A venit momentul să o gustăm, să vedem cum a ieșit. Este foarte bună, foarte dulce, foarte aromată.
Sigur o să vă placă și vouă, din cauza că este naturală, se topește foarte repede. Trebuie să încercați. Până data viitoare, rămâne sănătoși. Numai bine!